La mulți ani și bine ați dat click la un nou sezon al Virozelor. Ați avut? Nu, dar am avut în familie. Și apropo de porniri grele, suntem în 8 ianuarie 2024, an nou. Cu ce sentimente intrați în noul an? Sunteți entuziaști sau aveți sentimentul ăla de ziua cârtiței, cum că o luați din nou de la capăt și știți exact ce o să se întâmple? Mi-am extirpat sentimentele. Ah, ok, asta e un răspuns? Am impresia că o iau din nou de la capăt, dar știi când o iei de la capăt și știi că e rău, dar e mai rău? Ca... nu. Deci ai făcut jocul până la capăt, îl iei de la început, dar pe un nivel mai dificil. Exact. Am înțeles, ăsta e al doilea răspuns? N-am avut cuvintele la mine. Știu sigur că va fi cel mai bun an al meu din cei 44 de ani de viață de până acum. Groaznic răspuns și deloc amuzant. Urmărind, Dar din două rațiuni. Dar numai un pic, Mulțumesc. personal sau bănesc? Sau... Tot pe toate tot, pe planurile. toate planurile. Nu mai vrei să fii cu noi? Pentru că altfel nu văd cum o să fie așa bine. Exact asta ne lega. Bă, Neîmplinirea, exact Că realizezi panta după 3 secunde. Vai de 2, capul 3. meu. Neîmplinirea era, uite că toată lumea ne întreba cum de sunteți atât de diferiți și totuși asta ne lega. Pentru că O și, zis-o și la bine. casa de nebuni sunt diferiți, dar tot împreună stau și joacă cărți și iau medicamente. o zis cu de ziua lui când ne-a scris toți prostiile alea și a zis că noi de-aia rezistăm de atâția ani împreună, că suntem toți la fel, Retardați, la fel de retardați sau retardați, dar în feluri diferite. Că a fost funny. Nu, mai știu eu ce am zis. Deci așa, e Bun, la fel de proști. la Tu retardați. ești ca și- fanul ăla care vine și îmi zice ce bună a fost panta aia din 2010. Mai știu eu ce am zis. Este ceva anume pe care... Da, vi-l- mă, dar zic de ce e cel mai bun an. Asta Stai mă să zic, că stai că-s Bă, curios. ce De ce? pulă ești? Nu, bă? nu mă, stai că am o poantă mai bună. Bob. Pleci și mai mult de acasă? Nu Da. mă, stai mă să zic, zi Tibi. De când eram copil mic, în toate catalogele am fost numărul 24. Nu știu cum așa m-am nimerit cu literare, am fost numărul 24. Începem cu numerologie. Și am câștigat o ședință de numerologie la un eveniment și m-a sunat doamna, haideți să vă citesc și n-am avut. O invităm pe Urania lunea viitoare. Nu. Clasic Taur. O zis, nu mai am numere disponibile pentru dumneavoastră. Bă, în apartamentul în care m-am născut, să zic așa, și am crescut, până la 10 ani, era apartamentul 24. În catalogi am fost 24. De câte ori în viață, de câteva ori în viață, m-am întâlnit cu numărul 24 în niște momente minunate. Da, Bogdan, dar nu cu 2024. Încearcă să ne spună subtil că posedă 24 de centimetri sau ce. Nu, dar îi va întâlni. Anul meu a fost 2012. Îi va întâlni peste 10 ani când îi se lasă boașele 24 de centimetri. No, bun. 24 de partenere Este ceva, într-un an? Cel mai bun an, man, așa mi-e fac. vreun lucru, experiență, eveniment pe care vi-l doriți de la anul ceva să vie? Pe la mine e la fel. Da, ok. Challenge. Vrei challenge? Challenge, dar în sensul bun. Coco. Nu iar un challenge să scap din Hades, dar un Coco. challenge. Coco. Challenge. Ai zis un eveniment, nu știu, eventual și cu challenge, să participi la un eveniment sportiv? Da? Ce faci? Asta și eu vreau. Competiție? Da, dar eu să fiu, nu să fiu spectator. Să Am fac înțeles, ceva. da. Haideți că vă Un spun. semi-maraton? Să concurezi împotriva da. altor oameni sau să Da, un concurezi semi-maraton. împotriva ta? Da, împotriva mea oricum. Am înțeles. Aia, Un semi-maraton Competiția merge. de sine miroase. a mine. aia mistoș. Uite, vreau să fac două Pentru lucruri. asta te semi-încurajez. Vreau să fac două lucruri, dar sigur o să fac numai unul pentru că n-am atâția bani. Unu, și îmi pare rău, Druidu, că te dezamăgesc, anul ăsta mă fac vânător. Aplauze. Și doi, cum a rămas Bogdan, e numai pe vânat mic, deci numai fazani. Ca mine. Numai, Și numai animale care sunt în efective mici. Exact. Nici chiar pe cale de dispariție de efective foarte mici. Și doi, vreau să fac brevet pe elicopter. Ce? Dar aia costă mult, așa că cred că o să mă apuc când o să facem bani.
Da, brevetul pe elicopter pentru când o să ai elicopterul tău sau pentru când o să fii angajat pilot la oameni bogați? Vrea să inventeze un elicopter nou, da, și să aibă brevet de Bună invenție pe ziua! el. Exact. Nu trebuie să iasă analizele perfecte. Gen tensiune. Nu mă zic. Păi de-aia nu o să arăt că nu pot să îmi îndrept piciorul ăsta, că o să stau tot timpul la interviuri în picioare și o să că luați loc, că nu mă mai pot ridica. Cum vrea vânător și pilot de elicopter și azi dimineață a venit să ne întâlnim, să bem, să filmăm, s-a dat jos din mașină și și-a îndreptat genunchiul cu mâna. Păi de asta vrea elicopter, că elicopterul nu are pedale și faci toți din manete, știi? Are și ca vânător, dar nu tragi cu piciorul. Să mai fost chestii din astea. Să mai pucase unul în coaie de la PSD la un moment dat. Da. Așa. Să-l angajeze partidele ca să epureze pe aia care sunt incomozi. La vânător. Cum să stea așa la Păi da. Și să rămână acolo, că nu se poate ridica. Ia, să mai selecteze din așa, care, așa va fi. pe care îi mătrășește partidul. Singurul lucru, o să merg numai la Regine să-mi facă cu sabia. Că atâta pot să mă pun jos așa. Poate în fața unui stup să mergi la Regina. Exact. Bun! Eu vreau să ajung în America vara asta, anul ăsta. Ok. ce? Și eu aș vrea. Au băgat Și eu vreau asta. zborul cu 700 și ceva din... Vreau să mă duc în America pentru un proiect. Încă nu l-am conturat, să-l vizualizez, să mi-l atrag, dar vreau să mă duc în America, atenție, nu pe banii mei. Pe comedie sau orice proiect? Ori pe comedie aș prefera, Ori pe guru, ce zici tu de viață? Ori să fac ceva eveniment. Un turneu de ăsta, cu Relu Tămaș, cu ceva. Cu Junii Sibiului, cu de-astea să fie. Deci vreau să ajung în America anul ăsta și mai vreau neapărat să joc într-un film, să jucăm în ceva film sau un serial. Păi da, și eu vreau, de toate Dar de ce nu le vrei zici și ce trebuie vânător? Pentru că nu mă poți mișca. Dacă îmi aud, parcă îmi vine să mă mișc să le fac și pe asta. Degeaba zice asta cu filmul, că nu se uită Mircea Bravo la podcastul ăsta. Comedrink. Da. Bă, cu Mircea facem altele. Să Dar vină... nu cred că anul ăsta face tot cu noi, face tot cu alții. Anul ăsta, 2024, este anul în care joc la Tudor Giurgiu. Asta e. Scriu jos. Fii atent, Materializează. Joacă la Tudor Giurgiu un film. Tudor. În ce? În Limite în libertate? univers. Ce? În libertate? Da, eu sunt Director's cut? Nu, în de alea 10 vreau să mă duc. ceva. Vreau să mă duc. Dar de ce tocmai la el? Dintre toți regizorii. Că cu el am stat la masă și am zis să-mi Eu place. bătut deja, apropo, în octombrie. Probabil. Nu? Da, mi-ar plăcea. Deci N-ai mi-ar zis plăcea că la tine evenimente ai zis că la Oradea cum și e ne-am să și nu te disperat. sune niciodată Tudor Giurgiu Da. sau cum era? Era o chestie de castinguri pe care nu le iei și o zis Tudor Giurgiu pe scenă, la foarte fain o zis că i s-a întâmplat și lui și normal pentru un regizor, nu iau toți actorii castingul. Și el personal îi sună să le zică, uite, din păcate de data asta nu s-o legat, nu a ieșit, nu știu ce. Și am zis că mai rău decât să te sune Tudor Giurgiu să zică că n-ai luat castingul la el, e să nu te sune Tudor Giurgiu niciodată. Bam! Ce faină e asta. Și i-am zis-o lui, s-a râs la hohote, la aplauze deschise și zic, nu, pentru asta vin la un casting. Și a râs o râs. Și cum o să pună drame, nu o să joci. Eu sunt bun pe dramă, Cucu. Pardon. Dar nu m-ai văzut în relație cu tine de 10 ani, că nu este comedie. Ba, da, e adevărat. Noi doi numai dramă avem. Da. Trist. Păi 2024. Știți cum Sunt nebune, anulare. de Revelion toată lumea se pregătește să intre corect în noul an. Oh my God! Și nimeni nu se pregătește să iasă corect din ăla care a trecut. m-am gândit la Minunat, asta. minunat. Dar de ce să te mai intereseze cum ești din ăla? Că e bună ca glumă. Pentru că e ca la autobuz. Mai întâi trebuie să coboare unii ca să urce ceilalți. Și întrebarea mea e asta. Cum ați ieșit din 2023? Mai șifonați, mai bătrâni, mai bolnavi, mai exact la fel ca... Mai calm decât medianului. Mai calm, adică mai puțin Mai excese. pe aceleași pastile. Dar uite, chestia asta este de cât de bine o duci. Da, Că poți să sărbătorești faptul că ai scăpat, exact. că e o evoluție. Stai Să un pic, sărbătorești faptul că ai scăpat de 9 ani versus să sărbătorești că ai intrat într-un nou an care prevede... Dar creezi confuzie. E bine. Că există cât de bine o duci mental, oricum ai fi, și În cât de general. bine o duci
Dacă Bine, ai mai era câștigat economic. ceva sau te-ai mai ridicat sau ai mai progresat Pentru în că meserie? Sau... Era economic, cam asta se sărbătorea. Păi pe mine nu mă interesează economicul. Păi nici Pe mine mă interesează să intru în nou un an cu mentalitatea mai puțin știrbită decât în anul trecut. Nu te interesează pentru că deja ai ajuns la un grad de confort, dar înainte poate te interesa? Și chestia economică. Mă interesa că eram tânăr, nu, și în vervă. Da, deci fiecare an e ca o cameră în hotelul vieții. Da. Da. Cât de curat ai lăsat în urma ta și dacă te arunci într-o cameră nouă, tocmai pentru că ai stricat-o pe aia veche și vrei să o iei de la capăt. Cam acolo mă îndreptam eu. În Da. 2023 am lăsat atât de curat că înainte să ies și să închid ușa, am pus un din ăla care face odată la 15 secunde. Deci eu cred că-s bine. Am lăsat atât de curat, știi cum faci la hotel că, sau când îți vine femeia să-ți facă curat acasă, totuși nu lași dezastru, că faci un pic de curățenie să nu te umpli de căcat, să te faci de... Am lăsat un pic de curat, ceea ce înseamnă că încă mai pasă de el și nu-i... Aha. Încă mă țin la aparență. Încă te mai uiți la vechile camere prin care ai stat. Eu nu Bă, consider- fără două brusoape și-o pleca. Bă, dar am lăsat 20 de lei pe noptieră pentru doamna care curăță. Foarte drăguț, foarte drăguț. 20 de lei. Vei sta în dreapta lui Dumnezeu. Și asta cu lași loc în 9 ani, ca la autobuz, cum ai zis, da, trebuie să faci un pic de loc, nu neapărat de curat. Sau e ca și bacteriile bune și bacteriile proaste care sunt pe locuri limitate ca la facultate, în intestin, și concurează. Dacă sunt unele mai multe, sunt mai puține celelalte. Știi? Da. Că eu așa m-am gândit. De ce e chestia asta cu bacterii bune și bacterii rele? Ce n-au loc toate? Aia, că n-au loc toate. Da, Locuri. pur și simplu, nu. Da. Păi ca și eurile. În fiecare an ieși din nou an, cum o zis o Tibi foarte Din vechiul frumoasă, din vechiul an cu ieși din camerele alea și intri în camera nouă, probabil că mulți dintre voi cu o sticlă de ceva sau cu un pahar de ceva în mână. Pahar. Cumva, lectura asta mi-a dat doi oameni două pahare, așa am și ieșit, așa am și intrat. Pentru prima dată când în ambele pahare, în ambele mâini am avut două pahare, deci o să fie mai mult alcool. Că tu și zici de echilibru. Da. Exact. Serios. a fost Și unul cu expresia aia coniac. cu mănâncă cu două mâini sau bea cu două pahare. Nu, există? Nu există. Așa am intrat, așa am ieșit din vechiul an cu două pahare, așa am intrat și în nou an cu două pahare. Și în virtutea inerției, Ai ciocnit cu tine însuți. o da, și cu toți din jurul meu și am făcut poze, a fost funny. Deci, practic, eu am ieșit din vechiul an cu două picioare. Înainte. Gen, unul era înainte, unul nu merea, dar tot pe ele stau, deci e bine. Dar când s-a defectat? Înainte de, prin 15 decembrie. Cucu, nu vorbim de numerologie aici, că nu vreau să mă înțelegi greșit 2024. Însă ce vreau să te întreb este, pot să-ți fac o citire emoțională a cauzei spirituale a durerii tale de genunchi? Da, chiar te rog, abia aștept. Ok. Bine, nu Eu, acum, în că calitate trebuie de să o citești. arbitru, am... Da. E el șef. O să nu pot acum că e carte. Da, nu-i de la tine. Nu. Păi... E de la mine. E de la mine. Păi... E de la mine. Tu zi oricum, că E de la oricum o mine. desfințez. Dualitatea corporală pe linie maternală-paternală este pe cele două picioare, respectiv stâlpii cu care ești ancorat în marea tumultoasă a vieții. Așa. Ai linia maternă și linia paternă care coboară prin terminațiile tălpilor și merg în pământ. Partea stângă, partea inimii, aparține de mama. Partea dreaptă ține de tata. Eu am crezut că tu vorbești serios, dar tu bați câmpii. Da! Și Wow. tu, mă înțeleg Nu are. foarte bine cu tata, Nu. de ce nu mere? Undeva Am crezut că în bați relația câmpii. cu tata există un punct de șubrezenie care nu te lasă să îndrepți. Punct o de treabă. șubrezenie am și în relația cu voi și în relația cu toată lumea. Ar Nu, trebui eu să am- ne Da, ăsta doară era, toate. da. Nu, eu am crezut că știi despre ce vorbești, Nu. dar m-am înșelat amar. Deci, ascultă, Dan Negru, nu mai veni la noi la emisiune. Exact. Ultima I-am văzut postările. mizeria anului Fai, 2023. Dan Înainte, Negru. înainte. Dar Până nu trecem la Dan Negru, până trecem Dan Negru să-mi termin Da, mă, e ideea bine pe începută partea de voi. stângă a inimii și de asta compensează organismul ca să nu fie prea bine, trage pe partea asta. În mod normal, atunci când apare ceva deranjament în corp, e pentru că există un blocaj, fie că e vorba energetic, psihologic sau emoțional. Așa, da. Mie mi se pare că la Cucu e un deblocaj. Pentru că în sfârșit și-a înfrânt teama de commitment și cumva corpul
îi dă sugestii că ar trebui să se pună în genunchi. Și trage, da, bă, exact, că ăsta e flexat. Și el vorbea căcaturi. Da, mă, bă, Man, Ăsta e gestul. Asta-i. Ăsta e gestul. Să se pună în genunchi Bă, ți-ai câștigat locul la pupitrul ăla, bă. și să ceară să joace în mai multe piese de teatru. exact, că avea teama să-și ia programul ăla, Eu cred că Oh my god, ce bun. Cucu e pregătit pentru De mai multe angajament pe termen roluri lung. dramatice pe scena vieții lui. Păi să știți că joc într-o piesă acum, o încep, și una o încep în septembrie. În ambele nu e comedie. Deci aveți dreptate. Da? Cucu, comedie mai încercăm aici când ne întâlnim. În rest, du-te la teatru, fă dramă, că asta e viața. Și în viață ce să fac? Să îngenunchez. Genunchiul plecat. Inelul nu-l taie. Inelul gastric. Tibi, mai ai întrebări? Poate Că aveți. mie așa îmi place cu voi de peste 8 minute. Asta Stai, este că mai naturalețea întâlnirii noastre. Eu la jumătate trebuie să plec. Că am programare mai încolo și nu pot să o ratez. La dentist? La dentist. Deci vrei să-ți faci mai frumoasă și mai vocală pizda aia de gură? Pune fațete la fațete. Eu v-am zis că atunci... Pune fațete și la spate. Da. Să-ți uite limba la dinți bine. E bun. Spune că ești bogat fără să spui că ești bogat. Mi-am băgat om cu umbrelă să țină deasupra umbrelei, să nu-mi iau de umbrelă. E o prostie, mai. Ai notat ceva? O nota că Bob e prost. Aia a scris, Bob e prost. Găsește scuză să nu mergi la nuntă. Dar tu nu ne-ai zis ce aștepți de la anul ăsta, ce ai. Noi am zis challenge-uri, chestii, pula mea, elicoptere, avioane. Ca să folosesc gluma lui Cristi Ciui, pe care l-am întrebat ce rezoluție are pentru anul nou și el a zis mai am de anul trecut. Ce drăguț, da, Așa-i? mi-a mai rămas pe fundul sacului. Mai am de anul trecut și nu. Așa nu. eu mai am și de acum 20 de ani. Foarte drăguț. Am mai văzut una drăguță. Deci nu. Nici nu îndrăznesc să doresc. Vreți să vă lăsați de ceva nou an? Că am primit întrebarea asta. Chiar mă gândeam Asta eu, e bună. la ce De vreți. alcool, De tot? nu. Totul să nu fie chiar 7 zile consecutive, să fie 6. Ok. Dacă beau cu o zi mai puțin, eu cred că e progres. Ok. Așa zic și eu, dar n-am. Droguri nici cum nu reușesc. Să las ceva total nu. Nici cu zahărul, că am zis că nu mai. Dar să mai reduc. Din dulciul ca aia, cred că pot să mai. Mai, noi până acum cred că toți am fost suficient de echilibrați. Uite și cu genunchiul. Dar nu poți să tai ceva complet, că nu cred că am nimic Ba, în eu viață. aș tăia asta și asta aș tăia. Aia, Dacă da. anul ăsta Eu nu beau, reușesc, nu e ok. fumez. Nu cred că fac abuz de nimica astfel încât să trebuiască să tai complet. Vorbesc serios. Am înțeles. Aș putea zice și eu de țigări, dar oricum cât fumezi. Da, Și aia tu nu nu, fumez. nu fumezi niciodată de la tine, numai de la Ai, alții. ai văzut? Deci nu știu cum te afectează asta. Nu pe altora ăia. Exact. Da. Ce să tai? Nu știu. Eu aș vrea să mai tai din ideile oamenilor cu care lucrăm de a reduce bugetul. Ca să nu mai taie ei. Cum mă gândeam, ce dracu să... Da. Păi dacă te gândești mult înseamnă că n-ai. Înseamnă că e ok. Știi că da. Că aia e, dacă când ți se pune o întrebare și răspunzi imediat, înseamnă că știi clar la cât e Pentru că ceasul. întrebarea care se pune era ce anume te deranjează la tine și ai vrea să nu te mai deranjeze. Da, nu Asta se e poate. greu să-ți dai Nu, seama. deci E e nevoie de împăcat cu introspecție. tine. Hai să spunem noi ce ne deranjează la tine. Asta putem spune. Te rog, asta Așa e e. cel mai cinstit. Știi? Și așa facem grup de sprijin. Da. Și de regulă să referă la vicii, dar... Mă, nu. Ce vici că noi nu mai avem, bă, Da, tati. da. Și nici n-am avut. Zice în timp ce fumează. Nu fumez, vapez. Mai rău. Yeah. Aia nu am poți fi vicii, gen judecat. Că judecăm. Viciul ăsta o să-l am toată viața. Progresez și mai mult. Judec mai mult decât anul trecut. Dar Cucu, nu știu dacă tu judeci. Și asta e. Aici e. Nu că nu așa am vrut să sune.
Nu mi se pare că stau și cu Nu-i oameni judeci care... pe alții, cred că Da, nu, asta vreau să zic. E, Stau și cu oameni care numai vin Păi și nu-i se apucă judec. de bârfici și zic, uite ăla. Că e ca în relație. Nu e ceea ce zici, e cum o zici. Te aud de 10 ani de când ne întâlnim constant și povestim situații. Ai și dreptate, viață și nu tot. judec așa. N-ai venit niciodată. Păi Nu nu mă pic, așa. că nu sunt- N-am judecat pe nimeni. Dar nu veni cu Dacă nu-i niciodată judec să nici zică pe aia de care acolo. cred în Dumnezeu, îi accept. Doar hateresc de dragul ironiei. Dar nu-i Asta cu judec. hatereala, că toată lumea și ți-ai făcut și eticheta asta de hater. Dar tu ești un fel de hater E un din ceea hater ce diferit, e un fel de hater de- atipic. Da. Deci hatereala Da. pe care eu o fac din ce am văzut de când a apărut termenul, nu, ca să mă dau mare, n-am mai văzut-o Nu. făcută. Că e ca și hatereala noastră de Epic Show. Noi nu haterim. Noi avem o logică și o realitate și așa mai departe. Ne bazăm. Da, în general, hatereala e mai punctuală. La tine e foarte abstractă și cumva conceptuală hatereala. Da, Cam adică treabă e cu toată hater și lumea. dacă îl întrebi, bă, Cucu, bă, ce mișto e, fain, colegul ăsta a văzut Cucu, așa mișto că e hater, și Da. ce hater ești? Bă, noțiuni, Bă, așa. concepte, abstracțiuni. Da. E vorba de hatereală ideologică. Exact. E la următorul nivel de hatereală. A transcens Să hatereala. urli la văzduh. Exact, Până ajung cu capul în nori. exact. Era mema aia din Simpsons cu Așa este. Old man yells at cloud. E așa și el. Old man haterește pe cloud, că acolo e informația. Da, hateresc idei, nu neapărat oameni. Așa este. Și ce haterești mai nou? Ce idee? Apropo, ce urâți? Că acum 2 săptămâni toată lumea era cu bucurie în suflet, cu să fim mai buni, să Da. din astea pace în suflete, tihnă, lumină, toate îngrețoșelile alea. Dar ce urâți așa din... În continuare urăsc specialiștii care nu sunt specialiști. Ok. Și care fac pe specialiști. Ok. Ăia-ți Deci urăsc de înseamnă că numai. tu urăști, atunci urăști România în procentaj Vai de covârșitor. pula ta. Vai de pula ta. Eu niciodată nu o să zic numai frumos de țara mea. De-aia îmi place să înjur alte nații, pentru că o înjur pe a mea cu drag. Eu vânătorii. Hai, ți-am băgat-o! A doua oară când e gata aici. Da, când... A, nu, că nu mănși fazan. Dar poate împușc o ciupeacă. Mă, uite, sunt lucruri care mă deranjează, sunt lucruri care mă enervează, sunt lucruri în care fută-vă Dumnezeu încă de guvernanță, astea le știm de atâția ani. Bă, cei mai Da, deranjant nu- este nu că să urăsc. din ultimii 3 ani, când v-am zis că am fost la Londra și chiar discutam că, bă, ce fain e și te simți liber, că poți să mergi oriunde și poți să faci orice. Mergi și după toate astea, că putem face mai multe ca niciodată, există un lucru în plus care nu ne dă pace. Și am tot gândit, vorbind cu cineva, Genunchi. știți ce este? Nesiguranța, men. Aha? Deci Opa. începând cu anul 2020, în orice faci, oricât de bine îți merge, oricâți bani câștigi, în orice țări mergi, oricât de fain e, întotdeauna în spate e un fir de Nesiguranță. nesiguranță. Pentru că am Nu văzut ce știi, s-a întâmplat aici în bubuie o 2020. bombă, Da. aici avionul nu mai mere sau pică, Scrie jos. aici vine o boală și ne prinde în altă țară. Scrie jos. Da, nesiguranța nu e... Eu zic că nu ține neapărat de contextul economic, social, mondial, ci de vârsta noastră. E semn de maturizare nesiguranța, că fiind tânăr, Și asta. ești imatur și cumva Inconștient. sigur și plin de certitudini pentru că știi tu cum stă treaba. Și după Când aia, ești bătrân, știi tu cum se știi tu cum stă treaba și, sau mă rog, știai și nu a fost deloc așa. Și acum, bă, nu știi Că ce nu să ești mai în știi. control. Scrie acolo, Bob urăște. Corectitudinea politică tot mai prezentă și absurdă, lipsa Îți umorului. noutăți. La noi în țară? peste- Nu, încă La avem noi delay mare. Încă îl pot Avem. face pe Haurențiu, e ok. Ceea ce Dar lipsa umorului de afară și cancel poți să tai culture-ul primele cu- două cuvinte și să lași numai absurdul. Pentru că e ciudat să urăști corectitudinea. Știi? Absurdul corectitudinii politice. Absurd în Absurd. general, da. Exagerarea. Din nou lipsa echilibrului. Să-i zicem ignoranță sub o umbrelă mai mare. E. Pentru Da. că există multe chestii care se repetă și din care oamenii n-au învățat nimic. Adică se repetă teorii ale conspirației. Da, da. Aceleași. Aceleași. Nu e nimic nou. Nu e Conspirație nimic nou. nouă. Sunt oameni care se Ba, nevează. sunt conspirații. Păi și asta E tot asta is îți vechi, aduce mă. nesiguranță, Oameni, faptul sunt că tot vezi că se niște repete conspirații clasele noi, și că nu se învață Ce nimic. e din E asta. frustrant. Da. În 2023 au fost oameni care au trebuit să explice ce sunt dârele de pe cer. Da. În 2023
după ce s-a rezolvat imediat după ce la 2 secunde după ce au apărut dârele, nu știu Dar când. văd că prima. Auzi, dacă ar fi După multă prima. siguranță, ar fi și plictisitor, ar fi Elveția comparată cu România. Dar Mai nu multă e- acțiune. Nu poți să zici că Mai prea interesant. multă siguranță îți face rău, pentru că multă siguranță înseamnă ocazia Îți face de a rău și la construi imaginație. ce vrei tu și mai mult. Îți face rău la imaginație, la adaptabilitate, e un confort care nu e bun. Dar pe Ninu l-am avut vreodată să știm dacă e bun sau nu. Știi? Nu, dar vorbim teoretic. Vorbim de prea mult bine pe care nu l-am avut niciodată. Teoretic Falsitatea lor. ce interesant e asta, vorbim de prea, iartă-mă un pic, Dragoș, vorbim de prea mult bine pe care nu l-am avut niciodată. Păi nu l-am avut în Bă, pula prea mult calului. bine, dar uite, eu sunt recunoscător, mă, în fiecare an sunt un pic mai bine decât în anul de dinainte. Nu vorbim neapărat material sau economic. Man, maturitatea de Și care o zis fizic. Tibi Da, mai cu devreme, tine, atât de este, bine, bă, este. atât de bine, mă. Da, Eu sunt foarte da, recunoscător. știi care e faza? Că ești la vârsta asta și zici că ești bine pentru că ai lucrat tot timpul la asta de Oh, mic. fuck yes! Că dacă nu era nimeni păi bine. asta am Și încă învățat. mai lucrăm. Și că mai lucrăm. Asta am văzut tu la de când e lumea. Tu, dacă ai vrut să mănânci toamna, te apuci în primăvară să lucrezi pământul ăla. Fuck me. No. Nu știu dacă sunt Harnicu își iarna face vieții sanie, sau... va. Da, poate sunt toamna vieții, la finalul verii. Ba, adevărat că și eu sunt recunoscător. Deci nu comentez că, vai, nu mai am de aia sau n-am de aia sau nu mi-ajung banii sau mă enervează neapărat toată lumea că pot să stau și singur acasă. Dar, cum zici tu, bine. îs bine, stau jos, îmi desfac o bere și mă uit, că mi-am creat imunitate, mă uit la Digi24 cu știri în care cineva moare odată la 2 minute Nu, aia nu. din ceva. Dar deja mă uit altfel. Mă uit așa, man, this is life. Nu mai e... Știi cum era acum 10 ani? Să ieșim cu topoare pe stradă, să-l dăm jos pe Dragnea. Uite ce zici. Acum stăm, ne uităm la ei ce prostii vorbesc. Noi știi că facem ce putem pentru viețile noastre să fie bine, nu ne interesează. Aia tot noi suntem, că ai zis că urăși guvernanții. Până la urmă, ne urâm tot pe noi, că guvernanții sunt o emanație a societății din care dar nu. atunci este emanația unei societăți majoritare care nu ne include pe Deci noi. Și care deci nu sunt. ne urâm pe noi, ci îi urâm pe ei. Nu. Ne urâm pe noi prin ei. Prin ei, da. Pe această vorbă vă las pe voi, v-am pupat, vă iubesc, ne vedem săptămâna viitoare. Bun. Hai că mergem cu toții. Nu mă stați liniștiți, faceți treaba. Nu. Dar mai nu mai vrem să facem treaba, că fără tine nu mai Hai că putem deja vorbi. jumătate Pleacă de oră e mult gurul prea dintre noi care Gura dintre care voi. propovăduiește pace în lume și experiență. Am ieșit din 2023. Pune microfonul la gură. Am ieșit din 2023 cu un pas mai aproape de a fi un fel de dampuric. Ești naționalist sau ce? Nu, mă trebuie să explic, îți explic săptămâna viitoare. Ne explică săptămâna Săptămâna viitoare, a viitoare, spus el de ce. Acum ne Aleluia. mimează de ce, dar săptămâna viitoare o să și explice și o să spună bancuri vechi. Cu Dan Negru și Olivia Vă Stel. iubesc, v-am zis Exact. ce dor mi-a fost de voi. Da. Da. Bă, serios, v-am zis ce... Nu, v-am zis. Dar zi v-am atunci zis ce dacă dor. e așa, zi ce spunea Ioan Gură de Aur sau... Și zic că urăși corporații. Din ce în ce mai aproape de Florin Piersic. Mă, v-am zis ce dor mi-a fost de voi. Mă, vă iubesc și mi-a fost dor de Dar voi. întrebarea mea e, ție dor de noi pentru că suntem faini sau ție dor de noi pentru că în capul tău ești singur? Amândouă. Amândouă deopotrivă. Și întrebarea este, ai mai văzut vreodată băieți așa fain? Nu, nu. Mai am încă 4 la... eu pe voi nu v-am înșelat niciodată, dar dacă vă înșel din când în când, vă înșel cu ălalt quartet. Tu nu știi că s-au reunit, ai plecat la un moment dat de acolo și s-au pupat cu muscalul și s-au îmbrățișat. Cine? Cucu. Cu A fost muscalul? o seară magică. Bine, la revedere. Da, da. Dar și ce, n-am zis că mă pup dinainte sau ce? Ba da, nu da, zic, el a plecat și nu a asistat la momentele astea Dar el emoționale. tot zice că bea, dar el bea 2 pare și mere acasă. Normal, dacă nu stă să bea cum trebuie. Încă mai vorbește de pe coridor. Ar trebui să ne ridicăm și să facem restul podcastului acolo în ușă, în timp ce el se îmbracă să plece, dar nu pleacă, vine puțin înapoi, fii atent că ea se întoarce. Uite cum mai ăsta bagă e capul un Kramer, pic. ăsta e Kramer din Epic Show. Cucu, e o chestie de eclipsat. Tot timpul zici că, adică îmi zici că, bă, tu nu mai zici că bei și nu bei. Mă, când mergem undeva și te apuci de băut, tu atâta de tare mă eclipsezi și mă inhibi încât Du-te că ești un minținos. ficatul își dă shutdown și nu Cum poate. când eu sunt prieten Bă, cu dacă- toată lumea când bem ca să ne știu, distrăm atâta ești împreună. de fain de numai, bă, dacă când trebuie să beau și ieși tu acolo, știu că nu pot și plec.
Că te las pe tine să bei, să iei crema, spuma și eu beau numai când nu ești tu. N-are loc să iau o înjurătură de tine asta. Bă, du-te că, gurule, că-s niște colindători la geam, zile ceva. Da, ai fost la shawarma. Ai stat. Ai fost la shawarma. I love you. Ai stat, Fost. recunosc. Da, s-au venit acolo doi oameni și asta Și l-au recunoscut? colegul lui Dragoș. L-au recunoscut, dar nu, că știi cum erau picate, erau pilafi, erau gumă și când l-au văzut s-au îndreptat amândoi, au făcut o minune. Au făcut să se îndrepte pe doi bețivi și poate să se căiască. Și la mine de ce Așa, n-are efect să-mi lumină erau în fața lui. să-mi vindece piciorul și mie să stau drept în fața lui Bob? Păi da, că trebuie să ai 3 minuni dacă e să fii canonizat de Biserica Catolică, știi? Bob, Sfântul Microfon de Aur. Da, Trebuie. 2 minuni la aia doi și a treia minune că nu l-au recunoscut aia de la shawarma din prima. Păi dacă Erau erau în spate. nepalezi, cum să-l recunoască? Nu, că erau nepaleze de ale noastre. De la Gilău, Varga, ceva. Vai. Ăia doi erau nepalezi, că au zis Nepale că te știu. Da. Hai că e a patra oară când putem încheia. Da, Hai să putem stricăm. încheia. Da, mi-a plăcut. Să vă spun și eu ce vreau de la 2020, să lucrez mai puțin. Asta de când îmi doresc. Păi și noi ce facem dacă lucrezi Păi mai ori puțin? lucrez mai puțin pe aceiași bani, Noi cui rămânem? ori lucrez mai puțin la alții și mai mult la mine. A. E logic ce spui. Păi atunci ne angajăm E la logic. E logic. Nu? Da. Să lucrez la mine emoțional, spiritual, să mă joc mai mult pe PlayStation. Gen. E ok. Pentru că de acolo te duce totul înspre De ce vreun trebuie. an vreau God of War Ragnarok și nu mai am timp pentru Dar el. devenirea asta oare trebuie să fie, nu știu cum e bine, să fie implicită sau să fie voită? Care? Venire? Asta, devenirea. Devenirea? Mi se pare că trebuie să existe o componentă de intenționalitate în tot ce faci. Nu? Să fie, dar să nu fie nici găsești. atât. Ba da, găsesc, nu mă așteptam mai Să surprins. fie, dar să nu fie nici atât de forțată sau atât de voită, că altfel întinzi coarda în direcția aia și ca la praștie, ca la Aia elasticul zic, de la nu să forțezi, masca dar de gaze de Păi aia, nu e o de aia. dorință, e o nu intenționalitate. arde, ci e o necesitate. O Își dă conștientizare seama că mai e degrabă. O Păi conștientizare. Păi conștientizarea e necesitate, că Aia din vreau să necesitate zic. vrei. Aia Da, vreau mă, dar nu o acolo. sforțare. Da. Deci în 2024 ce Acum Bob îmi ar doresc zice- mie și vă acum doresc Bob și, la chestia asta ar zice că trebuie să fie echilibru. trebuie să fie echilibru. Ce îmi doresc și mie și vouă scăpare. e să fim cu toții mai conștienți de ce se întâmplă în noi, în jurul nostru, să înțelegem de ce se întâmplă anumite lucruri, pentru că dacă înțelegi de ce face Dan Negru postările alea, nu te mai superi pe el că e prost. Că știi că nu e prost, că doar are nevoie de atenție. Da, Eu dar am- eu aș vrea să aibă nevoie de atenție, să nu mă supăr pe el, dar să pot să-i dau un șut în cur. Pe distractiv. Uite, eu am formulat-o în felul acesta, că se zice să faci ce simți și foarte bine să faci ce simți, dar să și simți ceea ce faci. Să fii prezent, Nu, sau, mindful. Dragoș, mai rău, mă duc mai jos. Să simți în general. Păi Ca da. să poți face, poate nu simți nimica. Acestea Dacă fiind faci spuse, rău, simți rău de Da. tot. eu simt că putem încheia aici. Bun, ne vedem peste 2-3 luni? Nu, săptămâna viitoare și mai facem unul. Cu Bob! Invitat. Noapte bună, copii! Gata, ce bine 30 că avem de și minute. content pe săptămâna asta. Bam.